și dorința de transfer spre o președinție cu o împlinire dată, este și momentul să vă felicit pentru acordul cu Maroc. Bravo că ați făcut acest pas extraordinar. A pornit o prima întrebare de la un coleg, îngăduiți să vă spun așa, care are același nume ca și mine. Petru. Bravo, dar ce loc nu este plăcut în România. Bravo, am intrat în sală cu un succes. Bravo, formidabil, extrem de important, dar atât de necesar și atât de util pentru noi toți. Aveți, să știți, vă spun aici, un moment deosebit de important prin prezența subsemnatului în acest Consiliu. Bravo, a se vedea populațiile de cormorani, că cormoranii în România fac baie în piscină. Nu se mai feresc de oameni, de pescar nici atât. Vă mulțumesc pentru întrebări. Bravo!